Bună ziua, dragii mei! Decembrie 2020 va fi o perioadă deosebit de unică. Sunt prezise o serie de evenimente astronomice și unele dintre ele au un statut unic. Soarele dă tonul general al evenimentelor, arată unde sunt direcționate voința și motivația noastră. Soarele se mișcă cu semnul vesel al Săgetătorului până la 21 decembrie, când intră în semnul maestos, dar rece, al Capricornului. Între 1 și 7 decembrie, datorită influenței lui Neptun, unele zile pot fi haotice. Nu va fi ușor să separi ficțiunea de realitate. Este o perioadă bună pentru oamenii creativi și dificilă pentru gânditorii raționali. După 22 decembrie, când soarele se va afla în Capricorn, atmosfera emoțională generală va deveni mai restrânsă și mai austeră. Atenția noastră se va concentra pe rezumatul rezultatelor anului. Oricât de strălucite ar fi, va fi dificil să ne abținem de la autocritică. Soarele împreună cu Mercur va afecta a doua jumătate a lunii decembrie și începutul lunii ianuarie 2021. Mercur este planeta conexiunilor, contactelor, informațiilor, comunicațiilor, călătoriilor și tehnologiei. Eclipsa totală de soare, care are loc în timpul lunii noi din Săgetător, din data de 14 decembrie, va avea un efect pozitiv asupra educației, autorităților, dar trebuie să ținem cont de faptul că o eclipsă de soare poate umbri semnificativ efectul lunii noi. În mod tradițional, oamenii în această zi vor simți o anxietate crescută. O exacerbare a tulburărilor mentale poate fi observată în societate. Noi, la fel ca strămoșii noștri, suntem complet dependenți de soare. O eclipsă totală a sursei principale de lumină naturală va fi percepută foarte greu de mulți. Cu toate acestea, un fenomen cu adevărat serios ne așteaptă înainte. Acesta este Marea Conjuncție, care va avea loc pe 21 decembrie 2020. Jupiter și Saturn se vor uni la 0 grade 29 minute vărsător. Astrologii cred că pe 21 decembrie, pe lângă așteptatul solstițiu de iarnă, va avea loc o mare apropiere a lui Jupiter și Saturn în zodia Vărsătorului. Ceea ce face ca acest fenomen astronomic să fie grozav este că planetele vor fi la o distanță apropiată una de cealaltă. Această conjuncție este asociată cu o schimbare a epocilor, cu o schimbare a relațiilor socio-economice, o schimbare a modului de viață și uneori, în general, cu o restructurare globală a societății. Luna decembrie se va încheia cu luna plină în Rac, pe data de 30 decembrie. Efectul său se va simți în primele 14 zile din ianuarie 2021. Această lună plină este importantă pentru semnul Racului în special. La lună plină, Soarele va intra în contact cu Mercur în Capricorn. Mercurul, planeta comunicării și a mișcării, va fi în limitări. Se pare că vor exista reglementări și restricții oficiale în ceea ce privește Crăciunul și Anul Nou, căci toate semnele vor afecta casa, familia și femeile din familie. Racul în decembrie va fi în ochiul taifunului. Într-adevăr, vei suferi simultan mai multe opoziții provenind de la mai multe planete. Deci, așteaptă-te la o coaliție de forțe agresive, dar chiar excesul lor îți poate permite, cu un front senin împotriva lor, să fii ca o piatră împotriva căreia valurile se prăbușesc. Neobișnuitul, ciudatul, te va atrage de data aceasta. Viața ți se va părea mai puțin monotonă. Trebuie să scapi de vechile tale idei și prejudecăți. Poți deveni unul dintre cel mai de succes semn zodiacal în domeniul iubirii. Trebuie doar să fii generos, cu optimism și bunătate față de cei din jur, cu sufletul tău pereche și cu rudele. Astrele te sfătuiesc
ca luna aceasta să acorzi mai puțină importanță câștigurilor bănești și să cauți în mod activ mulțumire și liniște sufletească. La sfârșitul anului nu ar trebui să iei decizii pripite în ceea ce privește munca. Înainte de a încheia un contract sau de a începe un nou proiect, ar trebui să consulți un avocat care deține cunoștințe. Amintește-ți că numai tu ești responsabil pentru rezultatul întreprinderii și dacă consecințele sunt negative, va trebui să te învinovățești doar pentru greșelile pe care le-ai făcut. Astrele te sfătuiesc să nu mai suspectezi de conspirație împotriva ta. Ai devenit prea suspicios și din această cauză te confrunți cu un disconfort teribil. Relaxează-te și bucură-te de ceea ce ai, altfel te vei conduce într-o fundătură. Prognoza nu promite victorii mari. Oricât ai vrea, banii nu vor cădea pe capul tău. Este nevoie de muncă grea pentru a câștiga un premiu. Prima jumătate a lunii va aduce o mulțime de lucruri plăcute, cadouri, declarații de dragoste, noi cunoștințe romantice. Dacă ești căsătorit, vei putea să-ți consolidezi relațiile cu cei dragi, să găsești soluții de succes pentru cele mai dificile și mai confuze probleme. Mai mult decât de obicei, vei fi conștient de riscul pe care îl poate reprezenta monotonia într-o relație și vei face totul pentru a evita această capcană. Dacă ești singur, vei avea o lună de distracție și flirt ușor, fără legături. Noii cunoscuți, aventurile de o zi, îți vor umple viața cu noi impresii și vor da o mulțime de emoții. Astrele te avertizează însă că, purtând un stil de viață revoltător, vei putea deveni o victimă a oamenilor necinstiți. Așadar, fii mai selectiv atunci când îți alegi mediul. În partea a doua a lunii decembrie, vei simți dorința de a-ți împărtăși bucuriile și durerile cu un tovarăș capabil să te înțeleagă și să te accepte așa cum ești. Ei bine, pregătește-te să ai o întâlnire decisivă în funcție de dorințele tale. Poate că îți vei găsi în cele din urmă fericirea conjugală. În ceea ce privește sănătatea, va trebui să te relaxezi mai mult, riști tensiune nervoasă, chiar și crampe musculare. Sănătatea ta va depinde într-adevăr de mintea ta. Dacă adăpostești gânduri negre, riști să suferi de nervozitate, anxietate și insomnie. Să știi că yoga și gimnastica blândă sunt capabile să calmeze toate aceste tensiuni. Iarna, unii reprezentanți ai acestui semn zodiacal vor avea probleme cu sistemul endocrin, cu glanda tiroidă. Răni vechi de care ai uitat de mult vor reapărea. Nu ignora simptomele bolii, adresează-te medicului tău și urmează un curs de tratament. Nu economisi bani când e vorba de medicamente scumpe. Ca măsură preventivă, poți merge la not și să faci multă mișcare. În a doua jumătate a lunii decembrie, supra-solicitările nervoase și fizice vor afecta sănătatea. Evită locurile, oamenii și evenimentele care îți afectează negativ starea de bine. Pentru o vreme fă o pauză din agitația afacerilor, răsfață-te cu lucruri noi, mergi la o cosmeticiană, înscrie-te pentru un masaj. Luna decembrie este momentul potrivit pentru a-ți schimba imaginea. Stima de sine va rămâne la cel mai înalt nivel în decembrie. Acest lucru va permite reprezentanților semnului să obțină rezultate bune în negocierile cu partenerii străini. Vei putea convinge oamenii de afaceri că meriți să fii în același ham cu ei. Profesiunile care necesită temeinicie și răbdare vor fi favorizate în mod deosebit. În plus, nativii, ale căror ocupații necesită multe călătorii, vor putea efectua operațiuni excepționale. O mare satisfacție în a lucra pentru alții. La sfârșitul lunii, încearcă să eviți să te angajezi în tranzacții financiare riscante.
În acest moment nu se recomandă să iei sfaturi de la colegi, ci să ai încredere totală în intuiția ta. Menține importanța în echipă, evită conflictele. Este mai bine să începi afaceri importante în a doua jumătate a lunii decembrie. Dacă îți poți stabili corect prioritățile, te poți baza pe schimbări pozitive în carieră. Nu trebuie să-ți fie teamă să-ți exprimi opinia în fața șefului. Managerul tău trebuie să vadă că ești gata să lucrezi doar în propriile condiții. Asertivitatea și determinarea ta vor aduce rezultate. Poate că salariul tău va fi majorat sau programul tău de lucru va fi ajustat. Venus îți promite o situație financiară destul de confortabilă, dar atenție, această planetă te va face de asemenea foarte optimist și ușor cheltuitor. Nu arunca bani pe fereastră sau nu îți depăși mijloacele, altfel vei ajunge la probleme. Dacă începi să colinzi magazinele pentru a dezlega punga prea ușor, îți vei compromite serios soldul bugetar. Încearcă să economisești bani astfel încât să poți face față evenimentelor neprevăzute cu încredere. În a doua săptămână va fi o mai bună perspectivă financiară datorită influenței combinate a mai multor planete. Acestea îți vor permite să trăiești într-o anumită ușurință, să creezi proiecte mari și să ai abilitate în tranzacții.